Și salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de SIA. Am văzut că v-au plăcut foarte mult episoadele de SIA și scuzați-mă, chiar și live-urile cu SIA. Avem, după cum puteți vedea aici, noul Marv. Deci efectiv e noul Marv la care avem, dacă nu dacă nu mă înșel, nu, încă n-avem. O să vină și poliția militară. Momentan noi suntem acum la SIAS, pentru că vă face episod de SIAS. Avem foarte, foarte, foarte frumos această încărcare, acest... Deci uitați-vă și voi cât de mult s-a lucrat acest joc. Hai să hai felicităm pe creatorii acestui joc cu câte un comentariu. Să vedem ce s-a schimbat. Vă zic de pe acum că este una dintre cele mai mari update-uri puse vreodată pe Marv. Și hai să zicem, puse vreodată și pe... Stai așa că am uitat să fac ceva. Și pe... un joc românesc. Pentru că n-am văzut update-uri așa imense, vă spun sincer. Așa imense n-am văzut niciodată. Nu luăm aici uniforma, tot ce trebuie. Puțin lăguleț. Lăguleț, când ne luăm asta, dar nu e o problemă. Așa. Și vă întrebați oare ce vom face astăzi? Simplu! Astăzi vom fi la SIA, după cum puteți observa asta, și avem și chestiile astea foarte noi. Sunt multe chestii noi. Dacă vreți, vă voi face un videoclip special în care voi zice ce și cum este nou. Se va băga update-ul după update-ul, câteva mici update-uri, câteva de pe aici, de pe acolo. Dar da, în mare este super mișto. Uitați și voi numai cum arată glopul acum. Aici de Macau cum arată. Deci e altceva, domnule. E altceva. E altă joacă. E altă mâncare de pește. Vă spune băiat de aici. Așa, ce să ne mai luăm? Să ne mai luăm un... Deci asta l-am luat, asta l-am luat. Ne vom lua taser. Baston. Două flashbang-uri. Că-mi plac flashbang-urile. Hai, tăi și un berbec. Și punem aici Hacker în cohu. Da, bun. Perfect, după cum puteți vedea s-au făcut multe chestii. Hai să mergem și la suprafață. Perfect. Astăzi vom păzi o anumită chestie. Încă o surpriză momentan. Dar de fapt dacă mergem la păzit, hai să ne luăm un bătus. Dacă mai merge la păzi, nu vom lua chiar asta. Și mai bine zis vom lua, vă zic eu acum ce vom lua. Perfect. Nu berbecul, building. Ok. Uite că aveam cătuși deja. Și care e diferența între ele? Ok. Bum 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 bum. Ia de fapt să vedem o chestie. Da, perfect. Eu vom da ocupat, am zis, că vă voi arăta. Astăzi vom merge și vom face o chestie puțin mai plictisitoare. Puțin mai plictisitoare, dar de asemenea... o chestie care e esențială. Cred că nu, așa. Avem aici un excavator, deja observăm micile detalii. Da? Deja observăm micile detalii și vedeți și voi ce bine e construit acest bul excavator. Acolo avem... se aude o poliție, dar nu știu de unde. Acolo avem baza militară. Am și grad acolo, cred că vom intra într-un episod dacă veți vrea și... la partea militară. Dacă veți vrea. Uite aici. Hai să o ștergem pe asta. Azi vă prezint puțin mapa, cu toate că nici eu nu știu bine și am participat la AU. Cred că ai nu e. Ai, da, ok, bun. Bun. Am să vă prezint puțin mapa. Cam ce și cum. Cu toate că, după cum bine v-am zis, nu prea știu nici eu bine mapa. Și nu uitați că dacă încă vă uitați acest videoclip, aveți șansa să intrați în SIAS. Avem aplicațiile deschise până pe 15 noiembrie.
Am descris ceva mai devreme, dar sunt deschise până pe 15 noiembrie aplicațiile, deci puteți intra fără nicio problemă. Uite că uște deja cineva acolo. Și da, să aplicați. Vedeți ce vă trebuie. În mod normal trebuie să-mi dați un mesaj și eu vă voi răspunde. Scuzați-mă că dacă vă răspund mai greu, dar vă răspund mai greu din cauza și pentru că sunteți efectiv mulți. Mulți care, unii dintre voi nu înțelegeți că sunteți efectiv picați. Alții dintre voi care doriți din prima grad imens. Deci da, sunt multe probleme. Azi voi prezenta puțin mapa. Vom cunoaște puțin mai bine împreună. Și vom merge către o bancă. Deoarece nu știu dacă s-a pus sigur aeroportul pe acest nou update. Vom merge către o bancă. Ok, stopul ăsta are cam... E cam inutil, vă zic sincer. Cine s-a ocupat de semnale, nu... Mult mai mult am putea să... păzim banca asta. Avem acolo un stadion. Băi, e mult mai realistic. E mult mai realistic noul joc, da? Nu am apă. Avem aici spitalul care este aproape unul la unul cu cel din... Avem și primul abuz. Primul abuz. Hai să luăm așa o leacă cu dreptul să vedem. Uite aici, da, stopul ăsta merge, da. Nu normal să cam știe că e cu prioritate de dreapta și nu prea ai ce faci. Na, e ok făcut, e ok. Dacă ar fi eu să mă bag, aș mai face câteva chestii. Uite, avem acolo așa pe cineva care nu trebuia să fie. Hai să vedem și ce e aici. Aici e penitenciara, dacă nu mă înșel. A, nu, nu, aici e intrarea de la urgență. Ia uitați, bă, detalii, detalii care fac diferența, vă spun eu. Detalii care fac diferența, suntem și noi puțin mai ilegal pe aici, dar merge, nu. Mamă, ce se aude din partea stângă? I-am dat la domnul ceea ce avea nevoie, sper să facă și el puțină curățenie. Aici avem molul. Nu o să-mi stăm să... Ce face asta? Că eu vreau să fac stânga. Se mișcă și domnul meu. Ești că la... Se duce la morgă, vei să mint? Stă pe loc. Ok, aici este închis. Mic spoiler, în caz de nu sunteți pe... Trei secunde să te dai jos. Unu, doi, trei. Aplic. Uei! Am apăsat din greșeală pe click. Ăla ține arma pe mine și s-a tras din apropiere de mine. Hai să ne facem că n-am văzut. Că dacă am văzut, vă omoram pe amândoi. Vă tăiam. Și l-ai omorât. Bravo. Antrenorii la poliție, vă rog frumos să sesizați, vă nu mă bag la cuvântul ăsta. Să și răi și și m-ați înțeles voi pe mine. Bun. Hai să luăm pe aici înapoi.
Suntem preocupate oarece... Ia uite-mă. V-ați aprins? Duceți-vă! Aveți semnalele acustice vizuale aprinse? Dă-i tate! Du-te unde te duce! Bun. Vreau să vă zic că mapa e destul de frumos făcută, cu unele mici chestii care ar mai trebui retușate, dar asta e respectiv și strict din punctul meu de vedere, cum ar fi stopurile de aici. Nu știu. Ar trebui să existe și o... Ce să zic? Un semn de prioritate. Teren de fotbal, un hoț a furat mașina de poliție și... Nu știu. Zona 30. Am greturi. Are greturi, omul meu. Uite, da, stopul ăsta a sfârșit un stop pus frumos. Din punctul meu de vedere, din nou. Avem Mesopotamia. Hai să luăm o stângă. Au, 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 inima mea, le, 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 le. M-a intrat ăla, nu știu, mă durea inima numai când l-am văzut. Bun. Avem încă un domn la Sias. Răzvan. Au, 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 am luat eu prea frumos. Am luat eu prea frumos, recunosc. Asta cam merge pe două benzi, depășește, stă, nici el nu știe ce vrea să facă. Uite, l-a pupat și în posterior, ca să mergem chiar în română. Du-te, dică, că nu mai... Bun, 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 ne-am dus. Ne-am dus. Liber, bun. Ne-am dus. Nu te cred, bă, nu te cred. Adică am văzut spoilerele, dar nu credeam că s-au băgat. Nu te cred, bă, deci. Ioi, mă! Bă, câte detalii. No, deci oamenii ăștia sunt pro. Deci developerii. Am vrut să mă bag și la, la ca developer. Am încercat să fac câteva chestii pentru mă îmbunătăți, dar ceea ce fac ăștia aici e plus. Deci e plus. E plus, vă zic eu. E plus. M-am salutat pe colegul, salut colegul! Bă, du-te mă de aici, bă, ce ai atent la detalii sunt ei, mă! Bine, aici mai era câte ceva chestii. Nu știu ce caut armata pe drumul, da? Fie! Da, bun, hai, nu ne mai uităm că... facem prea multă promovare și ideea fără plată. Apropo, vorbim de promovare. Da, fac promovări, dar nu fac promovări la alte canaluri sau chestii de asta. Voi face promovări doar la jocuri. Dacă vreți, momentan mă puteți contacta decât pe Discord în privat. N-am văzut nimic, băieții. Pe viitor îmi voi face și un e-mail special pentru voi. Că am văzut că sunteți deja 2-3 care... 4-5 care doriți. Asta căutam, tate. Asta căutam. În sala pază, sper că am intrat bine și asta e banca cea mai mare. Lasă-o cu spatele, lasă-o cu spatele, lasă-mă, te rog eu frumos, te rog eu frumos, lasă. Trăiți iar ție să străiască și tot ce ai tu mai bun, lasă-mă să dau cu spatele. Mai era vorba în Adesia că intră aici, da. Bun. Hop, hai mă.
Perfect. Hai să mai dacă putem intra. Nu putem intra, e ok. Vom sta de pază la aeroport, în mod normal vreau să stau, dar nu știu unde e aeroportul și asta vreau să caut banca cea mai mare. Suspect tentativa de omor plus furt de mașină, temul e opus, să cheamă Mădălinca, mă tată. Sias. Stă și păzește. Ai mă, tastatura. Ban. Bun. Stăm aici și păzim o leacă. Așa. Avem 16 minute. Vom reveni la chestia asta cu promovarea. Un mic subiect să deschidem. În afară de ceea ce, băi, deci fiți atenți puțin la detalii și la cât de frumos s-au făcut banca, asta era, cum era deja făcută, dar băi, e mișto lucrat, deci cum arată și acum străzile așa, e mișto. No comment. Respect pentru ei. Promovări. Vezi promovări? Discutăm în privat. Prețul și chestiile astea nu vă cer sume exorbitante de mari, cum de cea unul, bă, intră pe jocul meu, că îți dau 50 de ore. Am zis, boss, nu intru că nu fac promover, deoarece nu consider că am cum să-ți promoveze foarte mult jocul. Punctul meu de vedere. Dar asta a fost acum o lună sau ceva de genul. Acum avem puțin mai mulți abonați, puțin mai multe view-uri, puțin mai mult rating, pietru încălcat. Lumea a început să se uite mai mult. Adică, gândiți-vă că înainte ne uitam, se uitau, vă uitați voi de fapt la un videoclip la o maximă de un minut. Adică vă uitați undeva ce-mi zicea YouTube-ul la un minut, după aceea ați început să creșteți la 5. Acum sunteți într-o circumstanță de 5-15 minute care vă uitați la videoclip. Asta să fac videoclipuri de maxim 20 de minute și de asta și pe final. Că ați crescut așa de mult la o maximă de 5-15 minute. Deci da, eu zic că e deja un punct wow, că nu vă mai plictisiți la videoclipurile mele și vă place mai mult ceea ce fac. Hai să vă pun și mai așa. Da. Ce pot să vă zic mai mult? Promovările, mesaj pe Discord, discutăm acolo ce cum și aia. Scrie. Așa. Ceva ne-a cerut. Cei de la SIAS, după cum vedeți, că cred că vedeți că scrie aia acolo. Da. Da, nu zice ce dorește. Frumos armata, frumos. Bun. Cam asta fiind spuse. Vă mulțumesc pentru atenția creată. V-am arătat puțin din nou la update, deoarece ați dorit să fac un videoclip pe nou update. Văd că doriți să și live-uri mai puțin în perioada asta, deoarece sunt ocupat foarte mult cu liceu și nu am timp destul ca să fac un live, adică eu filmez acum videoclipuri, este peste 10-5 minute sau ceva de genul și tot așa. Na. Ușor, ușor, vă voi îndeplini, să zic așa, toate dorințele pe care le aveți. Până data viitoare! Rămâneți sănătoși și eu am salutat. Ba, ba!